Да сейчас же офицеры отведет. Шоперы младцы отрывают. Да все, да пол, да кущины, да девольди. Остальных не пустили, наверное. А, ну вот, да, ну, первое место, а это, компанили, режиссеры, авторы, шефы, все, которые его финансазы, все, которые вендрунажи, спонец, как мы ровно потребовал Молдове. То, что все. Нормально, демократия. Малеста телевизионная публика шла. Супер. Что тож, даться дискутуем, да все еще с этим темплы. Бьется наша котидиана, Молдова наша, любит. Я думаю, что мы все ресимцем, что Молдова сафа в кризе пропорции. Chiar dacă spun că suntem angajați sau lansați și așa mai departe, totuna, dacă voi nu resimțiți, poporul resimți. Să vedeți din start, nu este vorba de criza, fiți foarte atenți, nu este vorba de criza alegerii dintre Europa și Rusia. Este vorba de criza relațiilor dintre majoritatea societății și regimul antipopular, antidemocratic, hoțesc, care s-a instaurat în Moldova deja 4 ani de zile, este vorba despre relațiile între popor și guvernare. Prima, să delimităm din start că așa numită alegere europeană, eu cuvântul european l-am pus în ghilimele, la care se referă guvernarea actuală, nu înseamnă deloc faptul că Moldova are șanse de a deveni membru a Uniunii Europene. Experții, politologii și comentatorii, cei care sunt competenți, numai cei care sunt plătiți de voi, stă în fiecare seară și vă spun minciuni în ecran, cunosc foarte bine că parteneriatul estic nu prevede un așa final al relației dintre UE și Moldova. Și stau și spun minciuni. În schimb, prevede dependența economică și politică Moldovei față de acest UE și limitarea posibilităților pentru orice parteneriat constructiv cu Rusia și cu Uniunea Vamală. Iată ce se prevede. Mai mult nimic. Dacă obiectiv, dacă cinstit. Cei care insistă că Vilniusul este o perspectivă luminoasă pentru țara noastră, mint. În rusește este un cuvânt foarte frumos, breșut. Vilnius reprezintă anularea oricăror perspective, din potrivă. În primul rând, a celor europene a Moldovei. Vilniusul simbolizează obligațiuni, numai obligațiuni care trebuie să aibă Moldova, fără niciun fel de libertăți. Vilniusul simbolizează o țară dezbinată, instaurare definitivă la guvernarea bandiților, oligarhilor și contrabandiștilor. Și doar din considerată că acești bandiți conduc țara în stil pro-european, antirusesc. Iacă de ce ei iubesc și i-au adus în 2009 la guvernare să facă acest lucru. Anume de acești considerente, PCRM consideră că tema Vilnius și tot ce este legat de acest summit nu este altceva decât susținere externă din partea Uniunii Europene a puterii antidemocratice din Moldova. Iacă așa apreciere, notați-le foarte bine ca să nu le schimonosesc. Încă o dată, anume de acești considerente, noi, comuniștii, considerăm că tema Vilnius și tot ce este legat de acest summit nu este altceva decât susținerea externă din partea UE a puterii antidemocratice din Moldova. Ca complicitate a structurilor europene în oprimarea libertăților civice
și a sistemului democratic constituțional din țara noastră. 2. PCRM a formulat clar două voturi de neîncredere guvernului. A motivat de la tribuna parlamentară necesitatea demiterii întregii guvernări și anunțării alegerilor parlamentare anticipate. Nu voi repeta aceste argumente pentru că le cunoaștem noi cu toții. Pe scurt, pretențiile sună în felul următor. La putere se află hoții, instituții democratice sunt inexistente, drepturile civice anulate, poporul este distrus din toate punctele de vedere. Eu am în vedere social, economic. Viață oamenii nu au astăzi în Moldova. Iar guvernarea nu mai reprezintă poporul. De mult. Mai departe, pe 7 noiembrie, PCRM a înaintat un ultimatum în care a cerut demiterea guvernului. Ultimatumul a expirat pe 21 noiembrie. Așa și cum era și indicat. Pe 22 noiembrie, o delegație numeroasă, peste 1000 de persoane, cine era această delegație? Companiță delegație. Aleșii poporului, din toate nivelurile, din toate raioanele și aproape din toate localitățile. A fost pregătită să-și prezinte argumentele vis-a-vis de criza profundă din Moldova. Cui să le prezinte? Așa numitului președinte și prim-ministrului. Însă ei nu au fost primiți nici de acest așa numit, nici de premier. Au dezertat ambitele, clădirile guvernamentale. Conducătorii țării au ratat pe 23 noiembrie și încă o șansă, poate ultima șansă, de a explica acțiunile sale poporului în fața publicului, în fața cetățenilor care s-au adunat în piața centrală a țării noastre. Deci, ceea ce înseamnă indiscutabil, au avut încă o șansă, dar nu s-au folosit. Dacă ar demonstra un pic, poate, noi totuși dorim să fim optimiști, da? Mai mult curaj, mai multă responsabilitate, poate țara ar fi găsit, nu, cu noi toți împreună, cu ei împreună, calea spre un compromis istoric. Însă puterea a respins posibilitatea acestui compromis. Și trei. Pe 23 noiembrie, la inițiativa PCRM, a fost organizat marșul spre Chișinău. La această acțiune de protest, fără precedent, au participat peste 50.000 de cetățeni, reprezentanți ai tuturor regiunilor, ai majorităților, localităților din țara noastră. În pofida provocărilor, în pofida impedimentelor create artificial de către guvernare, în pofida amenințărilor cu răs, represiuni, oamenii au venit la Chișinău totuși. Și au putut să vină și mai mulți. În localități au rămas sute și mii de oameni care nu au avut posibilitatea să se transfere spre Chișinău. Eu ce doresc să subliniez? Că aceasta nu era o mulțime de oameni dependenți și speriați pe care i-am observat cu toții pe 3 noiembrie. 99% din ei fiind funcționari publici. Deci iași vorbesc eu despre dependenți și speriați. Și acesta a fost un marș al unor oameni liberi, uneși, patrioți, care de sine stătător, care din propria inițiativă s-au pornit pe acest marș spre Chișinău. Din aceste considerente, ziua de 23 noiembrie va intra în istorie ca un început istoric al consolidării tuturor cetățenilor împotriva regimului, a începutului protestelor pe care nu le va opri nimeni. Nu le va opri nimeni.
Teza aceasta nu poate fi combătută. Nici cum. Evenimentele ce vor urma vor confirma ceea ce vă declar eu acum. Pe 20 noiembrie poporul s-a convins definitiv că nu are în țară nici președinte, nici premier, că întreaga guvernare reprezintă niște clerci ai forțelor internaționale, nu ale noastre a Moldovei, care au împărțit cu guvernarea de la Chișinău responsabilitatea pentru destinele Moldovei. Aceste forțe internaționale cu aceștia noștri corupționeri au împărțit acest destin al Moldovei. Din aceste considerente, pe CRM, fiți atenți, transferă întreaga ori de zi a protestelor de la guvernare la reprezentanța Uniunii Europene în Moldova. Ei i-au găsit, ei i-au adus pe acești guvernanți, ei îi susțin, ei le dau credite, ei se îmbrățășează, ei fac cu ei proiecte, așa numite în ghilimele, lasă să fie blagosloviți și să împărțească această responsabilitate. Este inutil să apreciez, este inutil să apelez la acest leancă sau Timofte, nici nu vreau să numesc, și alți mercenari. Ei au demonstrat că nu rezolvă nimic, că nu sunt capabili să rezolve nimic. Noi redirecționăm protestele noastre, protestele pașnice, spre oficiile și reprezentanții Uniunii Europene din Chișinău. Noi cerem de la structurile europene, atât din Chișinău, clar lucru, cât și de la Bruxelles, din alte, unde sunt ei amplasați, să ordone imediat guvernului moldovenesc să-și prezinte demisia, să oprească violarea politică a Moldovei și să ofere poporului moldovenesc posibilitatea pentru a-și exprima dreptul la alegeri libere și democratice. Noi cerem de la structurile europene să ordone lui Filat și Lupu să-și adune grupările lor politice și să adopte decizia de anulare, de anunțare a alegerilor anticipate. Repet, pe 23 noiembrie poporul Moldovei și-a demonstrat hotărârea de a lupta pentru democrație, libertate și dreptate aici, la noi, în țara noastră, în Moldova. Acum noi urmăm poporul. Politicienii responsabili niciodată nu au avut și nu au o altă soluție. Mulțumesc! Deci dacă doriți și sunteți pregătiți, poftim și întrebări. În momentul faptul că atunci când protestatarea au mers pe Procuratura Generală, au prins fumigene și au aruncat. Da. Ce-a făcut eu, doamnă? Большому сожалению, действительно, в процессе движения одной из колонн, в частности, в который шел и я, были два случая, когда молодые люди подожгли фаерсы, как футбольные болельщики. Эти случаи были немедленно приостановлены, остановлены нами. Мы устанавливаем, что это за люди и почему заданию они это сделали. Нам больше нечего добавить. Так, дата виктория части маршу, если петрещим мы тем день, сяры, день, ногти, аша... Я могу только сказать со своей стороны, что в подобных уличных протестах, которые неоднократно проходили в Кишиневе и организованы были праворадикальными группировками, поддерживаемыми правительством, подобного рода сопровождения световые неоднократно осуществлялись и не рассматривались в качестве нарушений.
И даже есть такие демонстрации, которые называются «факельные шествия». В данном случае, конечно же, они не входили в наши планы, а все, что не входит в наши планы, мы за это ответственности не несем. Да. Вообще путь уже. Ну, по această declarație, dar s-o poate că și s-a început totul. Cel puțin acest anunț cu protestul împotriva în Uniunii Europene este, contravine cu faptul că la protestele organizate sâmbătă au fost văzute și drapelele Uniunii Europene. Și atunci... De potrivă nu contravine, atunci greșe. Eu cred că n-ați ascultat atent, nu este un protest împotriva Uniunii Europene, este un protest împotriva politicii de susținere a unei guvernări antidemocratice și antipopulare din Republica Moldova. De către aceste instituții europene. Corect. Они должны принять решение и, в общем-то, снять с работы молдавское правительство, которая не заслуживает находиться в подобном качестве в последнее время. Какая логика наша? Да и ей пиной. А что они идут де мульт? А что они хотят, чтобы они делали европейцы? А то, где же они смотрят? Или не смотрят, или укрыт тот аж, смотрят на тот банд аста, де ла гувернаре, и не делают ничего фил де масури. 4 ани де зили. Я какая логика наша? Так вы хотите не адучить стандарты европейцы в Молдову? Păi învățați-i, noi nu avem împotriva familiilor concrete, noi avem pretenții împotriva că ei nu fac ceea ce trebuie pentru țară, pentru Moldova. Și dacă voi sunteți europeni cu așa înalte capacități, calificăți, de ce nu învățați pe ei să fie și ei aici la noi în Moldova europeni? Și toate hotărârile lor, și toate acțiunile lor, și tot comportamentul lor să fie același standard european care voi ați venit aici în misiunea aceasta și ală implementați. De ce le permiteți să mafioților, bandiților, talharilor, oligarhilor, totuși e rău să promoveze și trăiască aici la noi în Moldova? De ce? Ce ne învățați voi pe noi atunci, stimați europeni? Și ocazia sunteți voi? Ce fel de pedagogi sunteți voi pentru noi? Și ne învățați pe noi? Aceleași lucruri să o facem și noi? Toți? Ia la care e logică. Ați trimis o scrisoare de cercetare la Я же декларация часто мотался в трансмедиа Сарла Протовеш, я сам удаш, а сейчас по языку там. Доля Воронин, комментарий с манифестациями Дим Киев împotriva guvernului care a renunțat la integrare, la semnarea acordului de asociere cu Merov. Киев a semnat aceste documente secrete care pleacă aiaștea cum se mai numesc încă o dată, dar nici limba nu se învărtește. Da. Aștia, decăduții ăștia care pleacă înspre Vilnius să semneze. 2 ani în urmă. 2 ani în urmă Kyiv a semnat. Cei ce semneze moldovenii sau cine sunt ei trădători ăștia în Vilnius. Și în 2 ani de zile nu s-a făcut nimic. Categoric. Și acum când a ajuns timpul că semneze deja acord de liber schimb și acele documente care sunt în esența acestor pachete, Kyivul a văzut ce a făcut. S-a ridicat împotriva acestor lucruri. Noi, ori n-ați fost în Parlament, ori n-ați fost atente, eu am felicitat poporul ucrainean cu așa decizie. Poporul european care protestează împotriva guvernului. Eu am felicitat poporul ucrainean, pentru că majoritatea în Ucraina nu susțin această decizie, nu susțin această hotărâre. Dumneavoastră, întotdeauna, aveți un foarte mare neajuns și nu vreți să-l completați nici de fel. Nu numai dumneavoastră aceste două simpatice fete, dar toți jurnaliștii moldovenești. Voi nu sunteți pregătiți profesionist. Categoric. Voi nu intrați în esență. Și însemna, mai ales pentru Ucraina, aceste documente. Ce o să fie a doua zi în Ucraina, în economia Ucrainei, în tot ceea ce e legat de pământul ucrainean, de economia ucraineană, de social, problemele sociale Ucrainei. Noi am studiat profund la aceasta, chiar cu un mare interes. Și pentru noi, ca să ne perfecționăm cunoștințele,
Dar chiar să știm ce se face în Ucraina, la concret. Și Ucraina e într-o pierdere totală, catastrofală. Se închid uzinele, se demontează utilajele. Sute și mii de cetățeni fără de lucru, vagabonzi, înțelegeți dumneavoastră ce poate să întâmple Ucraina imediat după aceasta? Și cum Ucraina? Oamenii cer pe Maidan? Care oameni cer? Ai văzut cine erau aceia? Așa de vârsta voastră, care încă nu conștientizați, nu știți nimic în viață. Și n-ați făcut nimic, nici o mămăligă n-ați iert acasă. Care oameni? Eu am văzut sondajele normale care le arăta. Eu am privit de vineri spre sâmbătă, sau sâmbătă-duminică, Inter. Toată noaptea canalul Inter. Și m-am uitat la toate discursurile și la toate discursurile, la toate procentele de sondaj. Oameni. Сегодня наше обращение в аудиовизуал пошло официально по данному вопросу. Потому что это, которое вы называете общественное телевидение Молдова ВОН, оно финансируется из бюджета страны. А формирует бюджет все граждане страны. Значит, граждане страны были лишены права на демократию, на свободу, на то, чтобы они были, видели, что происходит. Значит, одному митингу разрешило, Молдова ООН транслировала с утра до ночи, включая цвет носков Филата и других там. А другому митингу не разрешили. Это называется демократия. Это называется тот самый знаменитый Сурду, который сейчас руководит этой компанией, который ходил и вопил. Урла! 10 ani de zile cât am fost la guvernare, că noi democrati, comuniștii nu sunt capabili să facă democrati, comuniștii nici sunt conști, nu coați. Uite ce face el la Bună Seara. El ce invită pe cineva din partea partidului nostru? Cel mai mare democrat. Toți aici care întotdeauna critică democrația, на самом деле, являются носителями фашизма. У них внутри, в генетическом коде, сидит фашизм. Он критикует, потому что ему платят. Он кричит, потому что он куплен. Он кричит, потому что он продан. И вот он показал и Сурду, и все остальные, да и то начальство, которое им командовало. Карин Лентерзислок, сыну трансмиты митингу коммуништилор. Но и ащей, кари сентим бенефичари, шплатим им позити, дин кари сфинансаза сейчас телевизионы, нам авут дрепту, ка са тота лумя свад. Да дичи, сосперят. Сосперят. Фрика удат антрынши. Тремора ка варга. Интересно? Ка сарэте митингу коммуништилор. Хотел бы воспользоваться этой возможностью, раз пошла такая тема, и поблагодарить от нас всех те телевизионные каналы, которые позволили себе в столь непростых условиях дать достаточно адекватную картину реальности событий 23 ноября. В первую очередь телевизионных каналов ПРО-ТВ и Журнал ТВ. Мы знаем, что эти каналы не являются симпатизантами партии коммунистов, но профессиональная ответственность в данном случае взяла верх над любыми симпатиями, антипатиями. Еще раз большое спасибо. Операция даже перестаралась. И мою импровизированную песню даже передала. Foarte mult îmi place. Din copilărie. Eu profesionist nu cânt, dar când e... De fapt, Speranță, să spun sincer, cam de când am devenit din 2001 președinte, cam nu prea aveam când cânta. Dar iubesc să cânt. Dar karaoke aveți acasă? Am și karaoke și discuri și toate chestiile acestea, dar dispoziția nu întâi de una de a cânta. Nu știu ce tocă pro karaoke îi dădut, uvidite. Вся информация, которую даст Prime, будет только про karaoke. Dacă cine n-are acum karaoke? N-a să-l mire pe nimic cu nimic. La nu e de pe karaoke. Dați de 10 ani de când trebuia să fie semnat memorandumul cu OZAC. Aveți unele regrete sau schimbat ceva de atunci? Regretul cel mai mare că nu s-a reușit să fie semnat. Dar în condițiile acelea nu era posibil de mers mai departe.
Și după atâția ani de zile s-a dovedit că decizia aceea a fost normală. Și eu i-aș sfătui pe ăștia care acum se duc la Vilnius. În primul rând se gândească la Moldova, la țară, și apoi la fundul patalonilor lor. Și apoi mai departe la prostiile lor și la milioanilor. La țară se gândească. Și atunci aveți fi tot normal. Și publica trebuie să adresat astăzi la procuratură în cazul amenințărilor din partea domnului Montean. Уж не отвечайте, они все равно не покажут. Вы сентец он канал кумпарат де мафиоц. Сентец экспонеции ачестер мафиоц. Ш программы ли у вас тут сын базат интедуна пеша моменты, сюжеты, ши акцион, ши декларации семи бандитешт. Și aceasta este o tragedie pentru publică. Între altele, eu, până la ce s-a făcut tot târgul ăsta și bazarul ăsta cu voi, cine vă cumpărați voi acolo și sub cine sunteți voi culcați acum, avem o deosebită plăcere când m-a invitat la publică la emisiuni. Pe cum cinste? Cu deosebită plăcere, cu satisfacție venim la publică. Cum noi pe voi să vă blocăm din toate părțile? O să aveți probleme. În mod democratic, civilizat, cesnă, o să fiți blocați extraordinar. Noi, cu forțele noastre, cu tineretul nostru, cu toți. Mai ales dacă vă scăpa cu vorba sară și îți spune minciuni iar despre comuniști, știți că o să aveți probleme foarte serioase. Dacă voi nu vreți, fiți cinstiți. Dacă pe voi vă cumpărați, nu pe mata personal. Eu știu că te-ai primit, atâta și primești, poate încă și mai puțin. Eu știu tot ce se face acolo la voi. Și de unde vin directivele, și de unde vin comenzile, și de unde vin instrucțiunile, și pe cine de arătat, și pe cine de arătat așa, și pe cine mintele. Voi vă luptați pentru libertate, voi jurnaliștii. Și apăcereți că această libertate să fie din partea policienilor. Care policieni pe voi vă stimeze? Eu nu vorbesc despre comuniști. Noi rău n-ați vă facem. Dar nici de bine despre voi n-ați vorbim în timpul acesta. Dar nimeni nu-și permite așa ca publică. Dar nu știu de unde s-a apucat chestia asta la voi. Erați oameni normali. Ați început de la început cu lesbienii și cu pidorașii și acum progresați mai departe. V-ați dus. Perioad. Dar până nu-și de aceea cu buzele așa înflate în fiecare seară, 3 luni de zile la voi la ecran. Dacă îmi permiteți în continuare la ceea ce s-a spus, ar fi mult mai logic și mult mai corect ca postul de televiziune publică TV să condamne acele manifestații extremiste care au avut loc în cadrul misiunilor la acest post de televiziune, promovarea ideilor neonaziste la fașiști. De către unii așa numiți experți și istorici ei, Aldi Stavilă și Țăranu, ar fi mult mai corect să vă adresați la Procuratura Generală anume pe asemenea cazuri și nu pe probleme artificiale care au fost special programate pentru a nu arăta mitingul din 23 noiembrie organizat de Partidul Comunist. Nu, dar păi, uite, în Parlament facțiunea înseamnă majoritară trece briefing. Eu fac declarații în timp, ați fost, erați dumneavoastră toți, declarații în timp acestui briefing. Ei încep difuza emisiunea, acum demonstrează că merge acest briefing în direct. Așa cum o fac de multe ori și e normal. Și la un moment dat, nici la o jumătate de text, deconectează și l-am traduc pe cine? Pe Andrievski. Gata. Andrievski hotărăște soarta Republicii Moldova. Andrievski trebuie să stai acolo. Eu nu știu cine la voi ești, načelnic, nu mă interesează absolut nimic. Dar așa televiziune mult timp n-a supraviețuiesc. Asta nu că noi am venit acolo și să facem probleme. Voi singuri în fiecare zi cu hârlețul, cu lopata, intenționat sau cum doriți, vă săpați groapă. Săpați-o mai departe. Domnule președinte, dar dacă la general, ce nivel de educație demonstrează un politician atunci când își permite să amenințe presa? La general, așa, după principiile democratice. Dar dacă la general tu
ai termin să pui povești, minciuni în microfon și în cadru, nu o să fie mai bine. Nu o să fie mai bine pentru țară. A să aibă acest politician motivații să spui matale cuvinte urâte. Cu ce ocazie? Voi provocați toate aceste minciuni, toate aceste povești, pentru că voi nu sunteți sinestătători. Voi vă mai adaug acolo 500 de lei și voi îmblați și vorbiți ce e și trebuie, ce e și nu trebuie. Adică dumneavoastră da. Încurajați deputații din Pecerem. Dar nu mai încurajați opinii deputații din Pecerem. Dar nu știți și discuția am eu cu deputații și cu Pecerem și cu ceilalți. Nu trebuie să-ți iei asupra matale. Dar și așa comportament. Asta e unul. Și doi. Voi ați exagerat cazul ăsta cu Muntean și cu public. Muntean s-a apropiat și i-a arătat în computator, ai văzut și. Dar voi, doamne, din discuția aceasta ați făcut. Și eu cum atât de câte ori. Chiar îmi pare rău, câteodată te abandonezi, săptămâna îmi pare rău. Zic, păi, fata asta e la lucru. Și o ocazie eu nu-i răspund la întrebări și mă comport că nu prea așa. Dar tu nu vii cu întrebările tale proprii. Tu vii trimise, angajate. La Nadirăști. Alte întrebări? Нету. Спасибо. Единственное уточнение. Действительно, сегодня мы заявили о том, что еще раз, о том, что наши протестные акции смещаются по другому адресату. И сегодняшняя пресс-конференция – это начало этих акций. Что касается уличной протестной стороны, мы вас всех предупредим в ближайшие сутки, когда, как, где. И мы надеемся, что все эти дни, вплоть до полной победы, вы будете оставаться вместе с нами, уважаемые коллеги, журналисты. Спасибо. Особенно мы начнем эти акции протеста, когда будет минус 5, минус 7, чтобы ваши начальники дали вам хорошее пальто, хорошую одежду, дали вам перчатки ребятам, операторам, обеспечили вам технически все, что нужно, чтобы вас не гоняли голодных, бедных на улицу под мороз, под холод, под дождь, чтобы вы были хорошо одеты, получали хорошую зарплату. Мы будем за вас бороться. Вот посмотрите. Успехов вам.